au studiat și alt vaccin au fabricat. Și zic ca să poți trăi, ei în fiecare zi câte un ginar de pere și ai să vezi ce bine-ți mere. De apare altă tulpină, mânci o șapă cu slănină, mai tragi un ginar de prună, spui la Covi, voie bună, mânați-vă! Să trăiască la mulți ani și domnii parlamentari și să se mai hotărască, mai în blem ori nu cu mască. Mulți din ei se protejează, zic că nu se infectează. Când vine doamna Șoșoca, aruncă masca și gata. Și prin țară cât om la duce nu s-au infectat. Mânați-vă! Covi ne-a stâmpărat și în Parlament o intrat. Pe unii i-au infectat, ca o lege au votat și în favoarea țăranului o dat legea porcului. Porci mai mult să nu mai crească, să nu se îmbogățească, numai câte un purcelaș să nu vândă la oraș. Orășenii așadar când li pofta de grătar să șeie la kilogram că nu-i bun de la țăran. Mânați-vă! Când Covi s-au supărat și guvernul l-a schimbat. Tare mult le-a trebuit până alții au găsit. Sunt puțini și nu oricare vor să ajungă la putere. Însă până la urmă au vrut, fiindcă știu că nu stau mult. Că vin alții care vor să conducă în locul lor. Premierii peste țară fac în ture ca la gară, că să înțeleg tare bine, unul mere, altul bine și ne spun că dumnealor să lupte pentru popor. Ia mai mânați, băi! Noi de aici, din Ardeal, vă urăm un mai bun an, să vă dea Domnul de toate bogății și sănătate, când o fi iarnă gerosă, să aveți căldură în casă, să nu vi se gate slănina, să puteți plăci lumina, să aveți lemne de foc, să nu o luați din loc, domnii de la guvernare să nu le scumpască tare, lucru cel mai prețios, să aveți gust, să aveți miros, să petreceți cu toți bine, să scăpăm de pandemie și la anul care vine, iar să ne întâlnim cu bine. Mânați, băi, flăcăi!